Salut, prieteni! Astăzi v-am adus o mașină japoneză, un Mitsubishi Outlander din 2015 cu un 2.0 benzină, hibrid plug-in. Haideți un pic să vedem ce poate să ne arate nou acesta. În rând vreau să vorbesc de faptul că mașina este cu două motoare electrice, unul pe față, altul pe spate. Are o capacitate de putere de 120 de cai și ține de motorul de benzină, iar motoarele astea au câte 80 de cai fiecare. În total, puterea nu poate fi cumva procesată împreună. Periodic se pornește ori motorul electric, ori motorul pe benzină. Vreau să accentuez în primul rând că totuși este un Mitsubishi, iar Mitsubishi-le din totdeauna, cu toată lumea știm, că are portbagajurile foarte mari. Și începem de la asta. Mergem să vedem cum este un portbagaj la un Mitsubishi Outlander plug-in hibrid. Este o mașină din 2015 și totuși este una dintre primele mașini de la Mitsubishi care au făcut acest plug-in, l-au pus pe modelele de Mitsubishi și au zis că noi asta facem, noi punem, mașina să meargă ok, dar ce ține de metal, care se aude gol, aici în general e plastic, au zis că nu dotăm foarte mult. Puteți să vedeți și din spate, chiar și această chestie de tracțiune, tot deja începe să ruginească. Mitsubishi, nu putea de făcut un metal ceva mai ok. Dar s-au gândit oamenii și au zis că de măcar să facem să deschidă portbagajul electric. Și într-adevăr, la Mitsubishi Outlander, portbagajul deschide electric. Cam încetișor, cam gălăjios, dar se deschide. Și aici la fel. În interior, tot plasticul, hodorojește. Când mergi prin grochi, ceva se aude în spate, să știți că e de la portbagaj. Spațiu foarte mult, într-adevăr e foarte mult. O fură de cartofi, liniștit, fără jele. Jos avem cumva spații de depozitare. Multă lume spune că dacă e plug-in hibrid, presupune că bateria din spate și loc nu prea este de depozitare. Ba nu, loc este foarte mult. Într-adevăr, aici avem și cablurile de încărcare. Aici mai avem încă niște spații cu toate ustensilele necesare pentru mașină. Chiar și capacul ăsta e jumate plastic, dar în interior eu sunt sigur că e carton. El nu e foarte dur, chiar e molicel. Mitsubishi se putea o lecuțică mai calitativ de făcut. Chiar și lăcatul ăsta de la portbagaj tot începe să ruginească. E o problemă, într-adevăr e o problemă. Ridicatoarele astea electrice au pus și fixarea asta aici, dar cumva au ascuns-o în partea asta, iarăși tot e colbăit, tot e murdar și ieși o bucată de loc. Dacă vrei să-l încarci cumva full, bucata asta stă nici încolo, nici încoace. Ca și la versiunile precedente a Mitsubishi-lor, avem un sistem audio cu un subwoofer în spate. Sistemul audio nu este rău, e ceva middle, nu pot să spunem că e o clasă foarte înaltă de audio, dar se aude destul de ok. Prelata, eu nu înțeleg, de ce totuși s-a economisit la chestiile astea atât de mult. Prelata e un fel de, cum zice la noi la Moldova, un fel de birezânt, să-i spun așa, e parșiv tare la calitate, e calitate rea, iar așa să mergeți, să hodorojească tot drumul. Dar în schimb, se fixează și stă bine fixat când este închis. Haideți să mergem în salon, să vedem cum stau lucrurile acolo. Țin să menționez că la modelele anterioare, și mai exact la modelul 2008-2010, scaunele din spate se lăsau total în jos. Este o chestie foarte faină la Mitsubishi. Ei prin acest moment au făcut, au simplificat viața la oameni. Ușor strâng, ușor să dau înapoi. Păi bine, aici deja nu mai este aceeași chestie. Aici scaunele se dau ca cum suntem noi obișnuiți la toate mașinile și nu mai mult de atât. Îmi pare rău,
cred că dacă erau la fel, era să fie mai bine, dar este și este. Haideți să vedem un pic și în față cum stau lucrurile. Ușa din față, într-adevăr, un design frumos. Au făcut și dunga asta așa, un silver închis, un argintiu frumos, un pic de piele, elegant. Îmi place într-adevăr cum arată ușa, nu are prea multe chestii pe dânsa, e mai mare decât cea din spate. Avem și reglarea geamurilor electric, toate 4 față-spate, dar iată partea asta de sus, aici e cumva un plastic îmbrăcat într-un material, deoarece în spate chestia asta nu e la fel. În spate chiar e plastic și e plastic parșiv, el într-adevăr deja are zgârieturi pe el, lasă urme, urât treaba asta. Când în față deja e un pic altă calitate, știi cum e șofer, mai elegant. Și acum un pic despre salon. Într-adevăr, salonul după design arată bine. Cel puțin mie îmi place cumva panoul ăsta așa, el e negru, dar ilustruit și arată bine. Adică cumva totul este predispus către șofer. Tot e ușor, e destul de navigabil. Bine, ca citofonul, fiind generațiile alea mai vechi, are un pic de întârziere. Într-adevăr, întârzie și ține de comenzi. Trebuie un pic să aștepți, el un pic să gândește și apoi îți redă rezultatul. Are și navigație, avem Bluetooth, audio, tot ce trebuiește. Chiar în dotările astea sunt cele mai simple, dar cele mai necesare. Avem un condiționer simplu, nu este o climă. Chiar când îl pornești cumva, redă un sunet foarte și foarte urât. Eu o să încerc să-l redau. El când se pornește, ai senzația că parcă undeva acolo stau 2 ventilatoare mari și suflă în continuu. Mă deranjează sunetul, pentru că ca putere de ventilare, într-adevăr, îi suflă foarte bine, te răcorești foarte rapid, dar sunetele astea în plus e o dificultate. Spațiul acela de depozitare, mie personal nu mi-e comod, eu trebuie să mă întind să iau ceva de acolo sau să pun în timpul mersului. Cotiera, loc avem îndeajuns, într-adevăr e foarte adâncă, avem și un încărcător pentru telefon, atât și pentru chestiuțele astea de aici, ca să aprinzi o țigară sau să-ți pui un frigider sau etc. Problema lui, a cutierii, e mai exact că nu se mută nici în față, nici în spate, nici mai sus, nici mai jos. Și asta, cumva la un asemenea crossover, consider că dacă era dotarea asta pusă, aveți să fie mult mai confortabil. Și ține de scaune, pe partea de pasager avem reglarea simplă manuală, pe partea de șofer reglarea electronică simplă. Gen, nu-i cumva că să poți să-ți ridici și mijlocul și partea asta de sub picioare, e doar față, spate, sus, jos. Doar atât. La volan la fel, volanul se reglează manual. Cumva petalele astea din spate, ele sunt fine ca design. Într-adevăr, ai senzația că ești la o mașină de cursă, dar în realitate, exact la acest motor, ele nu prea sunt necesare. Pentru că dacă ai să le folosești, doar ai să te chinui să crești consumul a mașinii, dar nu mai mult de atât. Așa, ca design, într-adevăr, e frumușel. Haideți să vedem cum se comportă automobilul la traseu. El, ca volum, el într-adevăr e mare, știi? Adică cumva, el și aceleași geamuri, da, cum obișnuite pentru noi, geamurile de la SUV, mereu sunt mari. Într-adevăr, geamurile sunt mari, vederea e perfectă, cu asta nu sunt probleme, dar însuși mașina e destul de mare și când mergi în trânsă ai senzația că pe alocuri ți se pare că nu prea o poți controla. Fiind foarte mare, manevrabilitatea este un pic dificilă. Reacționează volanul un pic cu întârzieri, cumva la bruscarea acestuia
cumva reacția nu-i deodată, e puțin cu întârziere. Asta ar fi o problemă. Eu personal aș dori ca un asemenea SUV să reacționeze un pic mai repejor. Dar să nu uităm, mașina e destul de grea. E cântărește o tonă 800. Asta e foarte mult. Pare-mi că greutatea încărcată full ar fi de 2 tone jumate. Într-adevăr e greu. Pentru 2 litri e ok. Pentru puterea lui, a sistemului întreg, care ar fi aproximat de 200 de cai, e în regulă. Iar dacă să vorbim despre baterie, autonomia acestuia este aproximat la 70 de km, mers doar pe electricitate. Și asta e foarte ok. Nu-i mult, într-adevăr, dar nici nu-i puțin. Atâta timp cât ești în ambuteiaje, ai testat butonul de charge și stai, mașina se încarcă, da? Bateria se încarcă de pe benzină. În momentul încărcării, cumva, când doar încarci bateria stând pe loc, ai aproximativ nevoie de un 30 de minute ca bateria să se încarce complet full. Iar dacă ești din mers, aceasta poate dura chiar și până la 20 de minute. Încărcarea bateriei cumva e destul de rapidă. Cam tot, suspensia în general, așa, nu știu cum, parcă e dur. Nu mi se pare el foarte moale. Și chestia asta că am mai observat la hibriduri, când accelerezi un pic mai mult, e un zgomot. Să faci un zgomot, începe să plângă motorul, se aude asta foarte tare. În general, japonezii nu iubesc să fie liniște în salon. Lor le place când tot e cu zgomot, știi? Cumva. Dar la Mitsubishi izolarea fonică e zero. Într-adevăr, auzi tot ce se întâmplă pe din afară, pe exterior. Dacă strigă cineva la tine, poți să nu deschizi geamul, răspuns direct din automobil. Oricum să te audă. O să vedem cum se comportă el la 0 la 100 un pic mai târziu. Un pic vreau să vorbesc despre consum. Ei bine, cu consumul stau lucrurile destul de interesant. Fiind un motor de 2.0, fiind mașina grea, el pe cartea tehnică scrie un consum de 82-85 litri. Ceea ce nu e real, din punctul meu de vedere. Dacă să nu fie baterie, să nu fie hibrid, el se duce în toate 12, poate chiar și mai mult. La drum lung, în jur de 9-10. Dar datorită faptului că are cumva hibrid, plug-in-ul ăsta inclus, el periodic se stânge, motorul merge doar pe electricitate, apoi iar se aprinde. Datorită la chestia asta, consumul scade. Și ne redă nou un consum, într-adevăr, de aproximativ 6 litri la 100 de kilometri. E un consum bun. În realitate chiar e bun, dar nu mereu. Dacă dai de un deal, dacă ești încărcat, toate astea le simți deodată. Bateria se descarcă mai rapid și totodată crește consumul. Poate să ajungă chiar și până la 9 litri. Lejer, fără nicio treabă. Da, viteza și el greu. Iată, noi am avut 70 de km la oră. Am apăsat pedala până în jos și el de strigat strigă, zgomot face, dar de mers nu prea merge. Iată, am ieșit pe un drum mai puțin bun, fiind traseu. Iată, avem o viteză de 90-100 la oră. Nu, dacă să-i dăm o notă la stabilitate, cred că e undeva un 7. Un 7 cu greu. Nu e stabilă deloc. La vitezele mai mari, noi suntem goi, suntem două persoane. Cât avem noi? 140 de kg în 250. El, în primul rând, reacționează greu, în al doilea rând, nu e stabil deloc. Volanul se întărește. La o viteză mai mare o să fie greu de făcut o manevră mai bruscă, știi? Și acum trecem să testăm, să vedem și poate Mitsubishi lista. Să vedem și valorile de la 0 la 100. Deci, cumva nu avem regimuri
sport, nu sport. Avem doar blocarea asta de 4 roți și atât, diferențialul cumva. Și nu mai mult de atât. Am selectat o secvență de drum în care putem să testăm toată chestia asta. Deci, suntem gata. 3, 2, 1, start! O 100. Greu. Greu ușor, eu cred că e foarte greu. Nu știu din ce motiv. O să încercăm chestia asta încă o dată, moș. Mie mi s-a părut că el însuși pedala a întârziat. Însuși pedala de accelerație a avut o întârziere. Haideți să mai încercăm o dată. 3, 2, 1. Aceeași chestie. Accelerarea întârzie foarte mult. Eu apăs și el se gândește. 100. Da, cam așa e. Stă treaba cu 0 la 100. M-am așteptat la ceva mai mult. Dar avem ce avem. Fiind un crossover, Mitsubishi astăzi, în 2023, pe piața Republicii Moldova, se menține la un preț destul de înalt. Asta ar fi începând de la 13-14.000 de euro, ajungând chiar și până 18.000, independent de motorizare, desigur. De ce sunt aceste prețuri atât de mari? Eu consider, cred că, din simplu motiv că, fiind un hibrid, mai ales și plug-in, cumva e mai economic de întreținut. Și piesele și întreținerea singură a automobilului, într-adevăr, nu este costisitoare. Chiar dacă și să vorbim despre concurenții acestuia, care ar fi un Ford Kuga, da, care ca deservire s-ar putea să fie mai scump, într-adevăr un Land Rover Discovery, care e un pic mai mărișor ca volum, dar ca greutate e mai mic. Și totuși, la alte modele, problematic va fi din punct de vedere de costuri, cât ar costa să întrețineți un asemenea automobil. Din punctul meu de vedere, datorită faptului că sunt două motoare, eu cred că oricum, mai devreme sau mai târziu, careva probleme o să apară, chiar dacă nu apar în start, e foarte bine, dar nu ne însuflă încredere la ziua de astăzi un plug-in. Mi se pare că plug-in-urile încă mai au de să evoluționeze și apoi să trecem cu toată lumea la un asemenea automobil. Într-adevăr sunt ierbi, într-adevăr sunt ok, într-adevăr sunt mai economice. Chiar și luând în vedere că crossover de la e destul de înalt, e destul de greu, e mare, dacă se merge undeva la un camping, pe nisip, merge perfect, fără îndoială. Eu vă mulțumesc, cu voi a fost Mold Drive, vă dorim toate cele bune!